tuturor. Eu acum o să merg afară. O să intru să fac și eu niște poze la niște orez. Deci, haideți să vă arăt ce magazin merg. Eu mai întâi. Și cred că o să fie un short din ăsta, nu știu sigur. Să fiu. Uite, mă, mai sunt jucări. Mă, ce sunt? Ce jucări, mă? Uite, mă, Stitch. Mă, la Bobo, Kindama verde. Uite, mă, Brawl Stars. Mă, ce și acum mă duc la magazinul. Trebuie să fac și eu niște poze, să întorc așa. Aoleu, ce se întâmplă? Hai că am venit aici să fac poze. Bum, bum și bum. Acum mă duc acasă. Opa! Așa. Mamă! Domnul, mă! Domnul! Ce face, mă, domnul acolo? Ce face? Oh, șut! Trebuie să beau. Dar ce facem, mă? Păi ce sunt, mă, alea? Bă, nu super fishing. Ok. Ce fac, mă? Ce fac, mă? Cred că vorbesc țărani. Nu știu, dar acolo era magazinul Profi, dar nu mai căutat la zare pe Betty. Ia uite, cred că e Noris acolo. Noris! Nu știu, mă, dacă e Noris, mă. O, du-te, mă, încolo. A plecat. Haideți să vă arăt orele mele. Frate. Nu. Da, alea sunt cu creme peste. Așa. Vă mai arăt și pe la Prozac. Uite, Profi. Ai. Mamă, ia. Cred că... Stai. Stai puțin. Cred că... uite, mă, cineva. Stai că... să mă păcălesc. Să-i păcălesc. Fac poze, de ce să trebuie să fac așa aia? Așa. Ce aici? Băi, nici mulțumesc n-a zis. Dar cât să-i dai fut-o în gură? E 90 de lei cu tot cu șpagă la ăla acolo, îi dau 15 lei. E 90 de lei la ăla acolo. Ce să fac? Asta e prima mea dată când mă vedeți afară. Și poate că mă fac și bine. Ce pot mă fac? Nu oare? Nu știu ce să mă... Mamă, mă!
Acum să mă vedeți când mă duc eu acasă. Stai că sunt la interfon. Am interfon. Ia e cineva. Ha, bro, nu e nimeni. Așa. E 199. Să vedem ce o să iasă. Uite cameraman. A, uite că a lăsat să intre. Uite, mă. Hai, băieții, acolo. Ia uite, mă. Ce stau ca frații. Mamă, la mine e cam urtat. Dar ia să vă arăt ceva. Și eu nu știu ce sunt toate astea. Și să vă arăt ceva. Iată. Tel. Asta e un număr de telefon. De reglaje termopane. Bună. Fac și eu un video. Fugi de mine, te-am văzut că ai vrut să fugi. Ce-ai făcut? Ai filmat? Da. Nu. Scuze. Faci manevră, Manevră? Da. Ce-ai filmat acolo? Păi eu sunt un YouTuber. YouTuber? Și ce-ai făcut? Ai filmat la Am cam vreo 42 de abonați. 42? Cam puțin, mă. Știu. Și pe TikTok câți ai? Mi-am șters, dar numai că aveam o grămadă din ale de short-uri. Câți urmăritori aveai? Nu știu, o grămadă. Eu am 4.000. Mamă, 4.000? Hai, pa. Foarte mult. Pa. Hai, pa! Și hai să vă arăt de sus. Mamă. Deci, aici e casa mea.